ieși afară, hai, ieși afară. Uite, mă mușcă că vreau să fac afară. Ieși afară, ieși afară. O praznică. Ce ești tu? Uite-i, mama. Uite-i, uite-i. Este tai jos? Aici, ai fuțit repede. Hei, unde ești? Unde ești acolo? Aici. Ce drăguț mănâncă. Le-am dat niște ceai de gălbenele. Le-am cumpărat din Plafar pentru mine, dacă vă aduceți aminte, cei care mă urmăriți pe canalul meu, Andru și Ioana. Și mie nu-mi place ceaiul de gălbenele și oricum, chiar dacă mi-ar fi plăcut, tot le dădeam. Așa ai? Vai, am poliției. Cealaltă e acolo, mănâncă. Căsuța aia. Selena doarme, Marc doarme, soțul meu doarme, doar eu și animalele ne-am trezit. Ce? Asta îmi place. Da, am pus să se aprindă fluturașii. Uite, da, fluturașul. Da, unul a căzut. Trebuie să iau să-i pun bandă din aia dublă. Mami, culoarea mea. Uite, asta și aia. Ce, stau jos? Da. Stau cu macu? Uite, Fluturaș. Ia, ce fain. Moș. Ia. Ce acolo? Să stea libelule. Nu-i să gând acum. Libelule, un fluturaș și două gărgărițe. E fluture. Oi. Da, te doare Trebuie să ochiul? spăl acum. E sigur că transcurentul la ochi. De care mănânci ciocapic sau ce eu? De soția, te rog. Mai întâi mănânc ciocapic și după aceea mănânc cereale de astea. Bine? Cereale cu adinuță după aceea. Ce? Nu e gândacul. Cui pun? Marca are frică de gândac. Mie. Și ține, cred că, Și nu? mie. Nu e mama Nu gândacul. vorbesc eu. Cine, eu? Uite. Eu vreau de să facem mănânc de astea. Gata. Facem mănânc de astea. A căzut papucul, de să-l punem înapoi. Da, să nu luăm păr de la mine, da. Bravo, băiatul deja știe, deștept. Da, mama, da. Trebuie să-i facem iar o freză luminii. Da, cred că am să-i fac eu o freză. Ce stă aici, Miloaga, la ușă? Ia să mă duc să văd ăsta, n-a mai ieșit. Nici nu pot să-l văd. Trebuie să aștept să iasă. Văd că trag patul, dar nu e nimic aici. O să-l caut imediat. Nici altul nu-i pe aici. Unde e? Nu e, mama. E după pat. E după pat, da. Aici! E aici? Da, prinde-l. Hai să-l ducem la locul lui. Măiuțoile, hai ca să-i dau drumul și luminii, săraca. E închis ușița, da? I-am pus de mâncare. Nu știu dacă îți mai trebuie. Lasă că mai pun dacă mai trebuie. Miniție, trebuie să-ți dea mama conservă. Trebuie să te aici, da? De nu. Da. De nu. Fac... Unde? Se scoate și luminii conserva. De nu. Vrei trenul? Da. Apăsăm aici pe tren? Da. Wow! Mini? Să pun acolo? Păi da, stai că-ți dau acum ăsta ție. Marc vrea pepene. Am mâncat câteva cereale. Deja intrăm la pepene. Se potrivește bine, Marc, laptele cu pepenele. Termină cu gândacul.
mai zăpăcit cu gândacul. Dar mai lasă că eu mai mănânc. Da. Tu nu mai mănânci. Eu nu m-am săturat ce a fost jumătate de castron. Nu știu care a fost a tău. Ăsta parcă. Da, nu mă știu. Nu mă știu. Cred că ăla cu galben. Ce mai contează? Macu? A, nu, ăsta cu albastru. Adică am pus de fete. De băieți. Mie mi-ai pus de băieți? Deci, Marc, iubitule, uite, ăsta nu e gândac, viața mea. E sâmbure. Seli. Îi faci buba. Ce? Păr, ia vezi. Păr? Unde e păr? Da, pe de la mătă. De la mine sau Da, peruca era lui Selena? Are Selena o perucă mov. Nu, e de la tine. Mini, când îți dau de mâncare, nu mănânci. Când îți dau plastic, le mănânci. Ai văzut cum roade un os din ăla de a ei, biscuite de alea, roade zici că n-are dinți. Și uite, plasticuri de să ia de-l încoace. De la aici. De la aici. Nu să nu vadă marcă. Ce? Dar nu e nimica, l-am mâncat. L-a mâncat, L-am Mini. mâncat, Mini. Mi-am spălat spanacul ăsta bine de tot. Ăsta e vlogul Selenei, canalul Selenei, dar văd că mai mult eu mă ocup de el și a dorit să facă canal de YouTube ca să o filmeze și să se ocupe de el, dar văd că tot eu filmez. Și o să mă duc să-i dau imediat telefonul în mână să-și filmeze dacă vrea să aibă canal de YouTube. Am pus să se opărească puțin spanacul ăsta și am să fac niște spanac, că era păcat de el decât să se strice sau ce știu eu ce să fac cu el, să-l arunc. Și Marc se joacă cu mine. Mai am o pungă de spanac congelat și mă gândeam să le amestec, că o să iasă puțin spanac din mânuța aia de spanac. Și mai am pe ăsta de la Lidl și o să-l pun și o să-l împreunesc să fac spanac și cu ăsta și cu ăla. O să iasă ceva, trebuie să iasă. Dacă te-ai pus să filmezi, să nu filmezi așa mult minute lungi, cum faci tu de obicei. Ea are stilul să facă filmulețe lungi pe tabletă sau pe telefon. Și culmea că până acum și-a dorit să-i fac canal de YouTube și uite, acum nu mai interesează. Bebe, mai e aici? Da. Din cușcă sau a ieșit? Nu, e acolo. L-ai văzut tu? Încă mai la... Te uiți, dar după aia mai ieși și mai ne apucăm de teme. Uite, beberița, ce fain mănâncă. Tuc, tuc, tuc. Cu dinții aia ei. Tuc, tuc. Da, Seli, mai avem și teme de făcut, da? Oh, ce drăguț, ce suie! Ăsta e grasul? Da. Ah, uite Mickey frumos! Dede! Dede! Grasul sau... Grasul, slabul, nici eu nu știu Asta e cum să mai grasul, zic. asta e grasul. Ei, Uite, ei. slabă. Ce, mama? Ții! Ții, pupuță! Michișor frumos, Doamne! Ce latră, mine? Ții, mamă, ții, Ăla e slab. mama! Ții, slabul și grasul, nu că am închis ușa. Ce faci? Ăsta e plângăcios. Ba, nu mai Asta- plânge, nu mai Cum, plânge. că acum iar a făcut. Da? Nu. Asta că nu l-a spus. Dar când s-a urcat, Plângăcios. când s-a urcat nu a plâns la mine. Că nu l-am auzit. Gata, Mini. Ce faci? Vezi că asta Dar Michi era sus pe ladă ieri. Aici sus era. Da. Când? Ieri. Sus pe ladă, nu știu cum a ajuns Acolo? Da. Ții, mama. Ții pupuzile. Ții. Îi le iubesc pe toate trei. Păi. Michi. Michișorul. De. Slabul, grasul, Dede, Asta e slab. Veve. Slabul ăsta e gras. Unul e mai grăsaș, unul e mai slab. Mini. Doamne, că nici nu mai știe pe ce nume să le zici. De ce umblați pe acolo? Uite-le. Michi, nu mai te dai de pe spate jos? A dat acum. Tu vezi că iar nu umblă acolo, tu. Pune pătura aia, că vor să roadă ușa. Așa. Așa, ca să nu ajungă. Păi, dar ce? Tot o dă la o parte? Da, de la o parte. E cum să mă descurc cu toți trei?
Mai înainte vrea să urce toți. Nu, pe Michi l-am luat aici, pe slabul l-am luat pe mijloc și pe grasul l-am luat aici. El cundă cu Gheruța. Când vrea să intre în cameră, că era Da, ușa acolo deschisă. știe că e casa ei. Da, vreau la... A lui. Hai mă, stați acolo. Stați acolo, nu mă mergeți acolo. Uite unde se urcă! Uite unde se urcă! Nu-i voi acolo. Vrea să se urce, să dea cu gheruțele în pătura asta, ca să se intre la căsuța lor, dar nu vreau să intre. Nu! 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 Nu-i voie! Uite! Ia uite! Ți-a venit Marc! Nu, e alt Pampers. Are Pampers? Ce faci, mă, Pampers? Hai, Ghiză, că poate te stribezi. Hai, Ghiză. Hai, Ghiză. Michi se urcă. Hai că tu ai mai intrat într-o zi în dormitor și nu te găseam. Ai luat unde e? El e acolo, crezi? Sigur sau mi-a intrat în dormitor? Uite-o. Ha, uite-o. Hai ca să-ți dau pantalonii ca să nu ți Ce viteză are ăla mic, Michi? Michi de zonare. Zoran? Michi! Să e pe tine. Michi se cațură pe mine. Urcă, Michi, vezi? Uite pe Michi. Ce faci, mama? Ce vrei acolo? E frumos, Michi, da? Ce? Să fie pe tine amândoi, vezi? Te îmbrac și după aia să suie Michi pe tine. Ia uite! Uitați-vă, veniți să urcă pe mine. Michi! Nu! Tântălăule! Mă, tântălăule. Vrea? S-a dus la cameră, grasul. Să nu lovești, mama, luăm așa frumos, da? Să-l pun jos. Uite, așa-i facem noi, măi, să nu te pui pe el să-l strângi, da? Să le grijă, să nu-l lovească. Am adus să-mi amestec în mâncare. Dați-mi papa, faci. Spanac. Spanac! Spanac! Ce mai te la mine? Ia uite-l! Ia uite-l! Ia uite-l! Nu! Nu! Ce-mă? Ăsta vrea să ronțe. Ia uite-l! Ia uite pe Michi! Ia uite pe Michi la Selimacu! Uite pe Michi! Uite pe Michi! Michi se urcă peste tot și chiar e foarte drăguț că se urcă. Și îmi pare foarte bine că se urcă. Așa de drăguț sunt de animalele astea. Și văd că și veverițele s-au obișnuit cu noi, se cațără peste tot, peste tot, peste tot. Și pe cap, și pe spate, și pe mâini, și pe picioare. Deci înseamnă că s-au obișnuit toate. Toți s-au obișnuit cu noi. Ce faci? Ce faceți acolo? Ce faci acolo, Michi? Uite pe Michi. Ce faci astea? Ce, mamă? Hai, gândiți-vă, Michi! Michi! Bine? Vine la asta, ca de obicei. Sunt până așa pe care ce, mama? Ai grijă de Michi, că... Ce faci? Deci s-a urcat aici pe mare. Ce, mama? Ce, mama? Ce, mama? Oh, Doamne, dragul de el. Michi s-a urcat. Michi s-a suit pe mine. Michi s-a suit. Uitați-l. Uitați. Merg cu calul cu el. Stai, Michi, acolo. Michi. Hai.
Uite, Miki, stai aici, calul, mă. Uite calul pe Miki. Calul. Ui, pleacă de aici. Plecați, gata. De unde ai văzut? No? Miki se ucațără peste tot. No. Nu-i voie, Miki. Mimi, gras, slab, nu-i voie. Nu-i voie. Deci Miki e cățărător de ăla, așa. Îi place să se cațere peste tot. Nu-i voie, mă. Mama, are obraznică, mă. Uite calul! Să sui pe tine. Da, lasă-l! Da, pe bine! Hai să faci! Ia-te-le, uite-le, pune-l pe spate! Să te acomod aici. Nu vrea să suie pe mine. Selena a vrut să-i fac niște paste, tocmai am fiert acum niște paste și mă gândeam să-i le fac cu brânză, dar nu vrea cu brânză, vrea cu sos. Și trebuie să scot sosul, să fac cu sos. Păi e murdară? Nu știu! Mini, ce faci? Oricum intri la tuns. Dar nu-s bune să mănânce ei. Nu? Aruncă-le. Nu le arunc! Ei! Nu ce că dai peste ea, mă. Mai nu! Mini, ce faci, fata? Ai fost la plimbare? Tata, Hai că face mama papa acum, da? tata, A venit și tata, da? A venit și tata. Cred că o să pun niște... Deci am fiert spaghetele. N-a fost cu mașina, nu. Și o să pun niște sos din ăsta de la San Fabio. O să pun parmezan și mai rad niște cașcaval. Nu cred că mai fac cu bacon. Am bacon, dar nu cred că fac. Seli, vrei cu bacon sau simple? Știu că Selene nu-i place baconul. Ea aici a adus niște frunze de liliac, dar nu pot să-i dau așa ceva la veverițe. A, saletele? Ale, și aruncat la gunoi, am crezut că sunt pentru veverițe. Hai că mi-a făcut asta o scenă de plâns, iarăși de numai. Și am să închei vlogul aici, vlogul Selenei, că am pus acum să se posteze un video filmat de ea, să pun să se posteze și video acesta filmat de mine și de ea. Nici nu știu cât e ceasul, este 8 fără, da, 8 fără 25 și vreau să mă apuc să văd dacă reușesc să o tund un pic pe mine și plus că mai am de filmat pentru vlogul meu. Vă pupăm cu drag, vă mulțumim că ne urmăriți și vă așteptăm la un nou filmuleț. pa, pa!